shimmering, guiding you through the night. I know it feels like the night's getting longer and light is harder to find. I promise I'll always be there, I'll remind you when you close your eyes. If they said for me tomorrow, even... Bună dimineața din gara din Malaga, autogara, scuze. Aici am cumpărat bilet de la compania Avanza. Este autobuzul. Este un autobuz, autocar, direct către Marbella. A costat în jur de 15 euro pentru două persoane, doar un sens. Deci o să mergem în Marbella astăzi, să vizităm. Cred că ar trebui să facem cam o oră și să vă arătăm cum este și pe acolo. Revenim de pe drum. Of miles away, I can see you and me like it was yesterday. Am făcut aproape o oră, fără 5 minute cu autocarul, dar ne-a lăsat destul de sus, departe de centrul vechi, cam 15 minute de mers pe jos, de la autogară până la centrul vechi. O să o luăm la vale, să fie mai greu când o să avem de urcat înapoi. Când ne întoarcem. Hai să mergem, să vedem cum e. La un bar tapas, Estrecho. Se numește Estrecho pentru că strada asta este extrem de îngustă, strâns îngust. Am citit că înseamnă, în traducere, Estrecho. Înăuntru, o să vedeți, era destul de vechi, așa, 1952, foarte vechi. Părea mai mult de localnici, așa, însă n-a fost chiar un best deal, deși avea note bune pe Google. Nu mi s-au părut prețurile mici, am dat 31,50 pe ce ați văzut acolo, în farfurie. Am mâncat și mai bine de atât, cam la aceeași sumă, adică cantitativ, mâncarea foarte gustoasă. Sardinele acelea erau marinate în lămâie, deci foarte, foarte bune, se simțea lămâia așa când le mâncai. Haideți să mergem la cafenea, să vedem ce au și acolo. S-a încălzit, e vremea bună, e frumos. Acum o să mergem la o cafenea. După încă câteva plimbări pe străduțe, după ce am băut cafeaua, am urcat înapoi în stația de autobuz, am cumpărat bilet. A fost un pic mai scump pe întors, 9,30 în loc de 7,60. 7,60 a fost pe venit, 9,30 este pe întors de persoană. Am înțeles că este expres, adică merge direct. Cu cel care am venit a oprit și s-a umplut majoritatea din aeroport. A făcut o colă așa pe la aeroport, de unde s-a umplut, a luat mulți oameni. Foarte frumoasă Marbella, mi se pare un pic cam turistic, așa, prețurile mi se pare un pic peste Malaga, sunt evident peste Malaga. O cafea, un flat white, o cafea cu lapte, cam 2,50, 3 prin Malaga.
aici 4,50. Deci 2 cafele 9 euro. Mi se pare destul de mult, nu consider că merită neapărat. Dar, na, cam cum am pățit și la mâncare, sunt prețurile mai mari fiind stațiune. Foarte, foarte frumoasă în schimb, merită vizitată, o recomand. Foarte aerisit, curat, aranjat, tot arată foarte bine. Ca o stațiune la malul mării, plină de turiști. Da, deci merită vizitată și Marbella. O să ne întoarcem înapoi către casă acum și către cazare în Malaga și mai revenim de acolo câteva imagini. Nu știu voi dacă ați mai mers, dar eu cu autocar, cu fotoli și cu cotieră n-am mai mers până acum. Și cât loc e aici, fotolii, cotieră, foarte tare. Un alt lucru interesant este când am ajuns pe aleile principale, pe aleile din centrul vechi din Malaga. Am văzut foarte multă lume strânsă la un loc, nu înțelegeam ce se întâmplă și era o comemorare a unei sărbători. Sărbătoarea am căutat, este vorba de Buna Vestire. Buna Vestire comemorează momentul în care Arhanghel Gavril i-a vestit Fecioarei Maria că o să devină mama lui Iisus Hristos. Sărbătoare foarte frumoasă, după cum se vede și în imagini. A fost chiar impresionant, foarte, foarte frumos. Am revenit înapoi în Malaga, pe străduțe, de unde trebuia să facem 45 de minute cu autocarul, am făcut o oră și jumătate. Era o linie expres, deci trebuia să facă doar 45 de minute, însă am prins un accident pe autostradă și, din păcate, am stat foarte, foarte mult acolo, bară la bară. Și ca orice român care ce face când se plictisește, face calculul altuia la bani, am stat eu și m-am uitat așa un pic în autocar și m-am gândit așa, sunt 40 de rânduri, câte 3 scaune pe un rând, deci 4 ori 3, 12, 120 de locuri. 120 de locuri cu 9,30 euro biletul de persoană, vine 1116 euro. Deci în 60 de kilometri, pentru o cursă de 60 de kilometri, autocarul ăla a produs 1116 euro. Bine, nu e profit curat, sunt costuri, sunt cheltuieli, sunt, nu știu, taxe, angajați, șoferi și așa mai departe. Dar ca idee, bine, și altfel 1000 de euro înseamnă ceva aici, în România 1000 de euro înseamnă altceva. Venind și uitându-mă pe geam, am văzut zăpadă pe munți în depărtare. Am zis, n-are cum, or fi nori. Când am început să caut un pic, există zăpadă în regiunea Andalusia, în regiunea în care este Malaga, în parcul natural munții Sierra Nevada, care ajung la peste 3400 de metri și există chiar și o stațiune de schi acolo, foarte tare. O să vă arăt câteva imagini, să vedeți și voi că nu mi s-a părut. Bun, să continuăm către cazare. Cam atât pentru astăzi. Urmează să ne revedem data viitoare, cu ziua de mâine, să vedem ce ne mai pregătește. Avem un plan, însă vedem dacă reușim să-l și îndeplinim.
Vă mulțumesc că mă urmăriți. Apreciez dacă v-ați abona. Pe data viitoare. Pa, pa!